Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor din morminte viață dăruindu-le. Viață Dumnezeu risipindu-se vrăjmașului și fugind de la fața lui cei ce-l urăsc pe dânsul. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor din morminte viață dăruindu-le. Precum se înfrăște fumul și nu mai este, precum se topește ceara de la fața focului. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor din morminte viață dăruindu-le. Așa că păcătoși la fața lui Dumnezeu drept se veselească. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, și